Elena Udrea sigur că se victimizează și încearcă să arunce o suspiciune și un mister așa asupra lucrurilor care se întâmplă cu ea și asupra raportului ei cu legea și cu justiția. Nu aici este problema. Că DNA-ul și justiția în anii ăștia a demonstrat că l-a vrut și pe Năstase, l-a vrut și pe Voiculescu, l-a vrut și pe ministrul David, fostul ministru de interne, și pe fostul ministru al justiției Chiuariu, și pe Pinalti, și pe alt ministru, alți miniștri, Penetiu, Sandu și așa mai departe, Oprescu acum. Iată că Radu Mazăre, iată că toate vedetele au avut și au ținut banchieri de tot televizoarele ocupate cu problemele lor cu justiția. Problema, într-adevăr, care este vis-a-vis de societatea românească, este că cele N+1 cereri de arestare sau de începerea urmăririi penale la Elena Udrea s-au finalizat cu vot favorabil. În același timp, în aceea săptămână, Laszlo Borbeli, de exemplu, a fost scăpat de lege. A fost scăpat de a începe urmărirea penală, nu de arestare. Cu o săptămână înainte, Varujan Vosganian a fost scăpat de Parlament. Aici este marea problemă a clasei politice și a Parlamentului României, pentru că și PSD și PNL și-au dat mâna și au votat să scape pe Varujan Vosganian de cercetare penală și pe Laszlo Borbeli, pentru că sunt mai importante voturile UDMR și majoritățile parlamentare și dialogul care atât PNL cât PSD și-l doresc cu UDMR decât interesul României.